Ce doreai tu să devii când erai mic? Fotbalist. Habar n-am, ce-mi doream să devin. Șofer de tir, vorbesc serios, nu glumesc. Și acum îmi plac mașinile mari, tirurile. Și când mă duc spre Timișoara, de multe ori, vorbesc serios acum, când mă duc spre, trec pe Valea Oltului, așa, mi se întâmplă să stau și gură cască, știi, la un Scania sau la un Volvo, mașini de-astea mari, foarte mișto. Îmi plăceau mașinile mari și îmi plac tirurile. Vreodată șansa să conduci vreunul? Da, mă, normal, dar vorbești de parcă ca să conduci un tir. Trebuie să ai permis special pentru a... Nu zic să-l conduc așa toată țara, însă așa, eram curios, sunt în continuare curios. Dar îmi plac mașinile mari, tirurile, știi? De obicei, cam majoritatea vedetelor din showbiz au studiat cu totul altceva față de ceea ce fac în momentul de față. Eu sunt curioasă ce ai studiat tu. Tu zici că educație ca profesional, nu? Zici că m-am dat cu facultatea de drept, m-am dat după aia cu facultatea de jurnalism. N-o să crezi, acum sunt în anul 2 la doctorat, la jurnalism. Mă rog, cred că e cool să ai educație profesională. Cred că o să fie tot mai cool în anii care vin să ai educația asta profesională. Să știi că mega prezentatori, hoști, faimoși de pe planeta asta, o au. Jimmy Fallon, știi? Fallon ăla pe care îl copiem noi în România cu tot ce se poate copia, ăla are 2 doctorate, e un mare șmecher. Dar nouă ni se pare că e un de-asta, hăhăială. Păi, omul e cu 2 doctorate, dar sunt mulți, să știi. Ce sfat ți-ai dat tu cel de acum, celui de acum 10 ani? Bă, dacă e de acum 10 ani, e de bine. Poți să-mi spui ce sfat i-ai dat celui de acum 20 de ani? Nu m-aș mai apuca de televiziune, clar. Serios? Da, nu m-aș mai apuca, nu. Pentru că n-aș fi atât de vizionar încât să prevăd finalul business-ului TV. Business-ul TV e în comă, ca televiziune, ca afacere. Acum 20 de ani, duduia. Când am făcut eu primul meu revelion, duduia business-ul de televiziune. Adică toată lumea era la televizor. S-a prăpădit, s-a dus. Știi, sunt ca un potcovar, ăla care pune potcoave, cairo sau pălărier, sau încet, încet se duce. Toată lumea se duce pe chestii de-astea, pe alte ecrane. Nu vor dispărea ecranele, ecranele vor rămâne, dar poate contentul lor va fi total altul. Așa că ăluia de acum 20 de ani a zice, fugi bre de televiziune că nu e pe viitor. În 20 spune de ani. Să facă ce? Păi nu ți-am spus, Adineu, șofer de tir. Că te îndrepți cumva spre drept. Nu ți-am zis șofer de tir. Mărfurile vor fi tot timpul transportate. Nu te-ai gândit să-ți deschizi un business în acest sens, dacă tot ești pasionat de tiruri? Șofer de tir, nu? Să fii patronul șoferilor de tir. Uite, e o bună idee ca să duc mingi de fotbal în Islanda. Pentru că noi trebuie să batem Islanda în play-off. Te-am rupt cu fotbalul așa. Ai vreun regret? Probabil cel mai mare, stai să iau o chestie foarte serioasă la, știi? Ok. Dragă Denisa, serios, știi? Probabil cel mai mare regret pe care îl resimt eu acum, știi? Ai văzut că așa se face, când vorbești de regret, oamenii sunt serioși. Cel mai mare regret pe care îl resimt eu acum e că n-am putut totuși să batem. Vezi ce încet vorbesc? Știi că e grav. E grav, știi? Adică chestie de regret, stârnesc o chestie și gravă, știi? Probabil cel mai mare regret este că nu am bătut. Suedia. Tu șoptește, Suedia. Cel mai mare regret este că nu am bătut. Suedia! Ce doreai tu să devii când erai mic? Florin Piersic. M-ai întrebat, ți-am răspuns. Când eram mic, eu îmi doream să devin Florin Piersic. Motiv pentru care le-am și arătat copiilor, colegilor, prietenilor mei de la vremea aia, vorbesc de când aveam 7 ani, 8 ani, 9 ani, ce înseamnă să fii Florin Piersic și să fii șeful unei... șeful haiducilor, așa cum era el în filmele pe care le-a jucat. Am spus asta într-un interviu, a citit Florin Piersic și prima oară când m-am văzut cu el, mi-a zis, măi băiatul meu, mă, știam că mai am un băiat, dar nu știam pe unde. Tu ești fiul meu, mă. Și am zis, da, de la interviu. Da, dar vreau să devin artist. Pe vremea aceea nu erau microfoane wireless, legam ață de papiotă, ba mai mult ață de lână, de șurubelniță și cântam prin casă. Bine, așa ceva face orice copil
mai ales în ziua de azi, când deschiderile sunt cu mult mai mari. Majoritatea artiștilor și actorilor sunt foarte mulți, și cei cu care am vorbit mai devreme, care de fapt au studiat altceva. Ca meserie, la bază sunt altceva. Tu ce ai studiat? Păi, dacă ei au studiat altceva și au ajuns oameni de afaceri de succes, în cu totul alt domeniu, pot să spun și eu că eu am făcut liceu industrial electroputere, care era un liceu industrial, nefăcând școală de muzică sau liceu de muzică, și am ajuns ceea ce sunt. Deci am studiat locomotivele diesel electrice și am ajuns jurat la Te Cunosc de Undeva. Dacă ar fi să-ți dai un sfat ție, celui de acum 10 ani, ce sfat ți-ai da? Ai vreun regret? Să cred și mai mult în ceea ce fac. Și de câțiva ani de zile mi s-a dovedit că așteptarea pentru ceva anume în care crezi și pentru care lupți, că doar nu stai să spici în traistă, așteptarea ia sfârșit odată cu momentul în care e scris să se întâmple acel moment. Să se deruleze, să se pună în practică, să se pună în pagină. Am multe lucruri care în ultimii ani mi s-au adeverit, mi s-au îndeplinit pe plan artistic și normal că de atunci încoace mi-am făcut visuri și mai mari în care cred și care cred că într-o zi se vor îndeplini. Dacă ar fi să ne întoarcem în timp, omul de acum, ce sfat i-ar da celui de acum 10 ani? Sau aveți vreun regret? În primul rând nu i-aș impune nimic. Pentru că ce am urât mai tare în viața mea de până acum a fost impunerea altora către mine. Ceea ce am încercat alții să-mi impună. Și n-aș impune nimic. Și singur aș da sfaturi și atâta tot. Și m-aș adresa cu formule de genul: eu, dacă aș fi în locul tău, aș face așa. Tu faci cum vrei. Dacă ar fi să le dați un sfat spectatorilor noștri, ce le-ați spune? Un sfat legat de viață. Wow! Principii sănătoase pe care încercați și depuneți efort să le respectați zilnic, în fiecare clipă a vieții. Deci e foarte important. Foarte important. Cu câteva exerciții zilnice, cred, de întărire de caracter, așa, pentru că le-am practicat și eu și le practic și acum. Puteți da vreun exemplu, dacă tot ați practicat? Da. De exemplu, în fiecare dimineață ascult o meditație creștină de 3-4 minute, după care meditez la ea și eu, mă rog, mă gândesc la ce a vrut să spună autorul. Încă vreo 10 minute, la cafea, știi ce frumos e? După care mă rog, spun o rugăciune, încep ziua, încerc să fiu generos, pentru că e tare important să fii generos, și slujitor. Adică să încerc să încerc toată ziua să slujesc pe cineva, să ajut pe cineva. A sluji pe cineva înseamnă ajuta pe cineva și cu un sfat, și tot o slujire înseamnă. Sau dacă am 3 minute sau 5 minute sau o oră, să ascult pe cineva, să ascult pe cuiva, tot slujire înseamnă. Și cam asta îmi încerc să fac în fiecare zi. Ce s-o răit în copilărie să devin, afară de visul ăsta de a cânta, ți-ai dorit să devii și altceva? În copilărie, dacă stau să mă gândesc, primul vis a fost să fiu capitan, ca unchiul meu, capitan de vas, când eram mic. După care mi-am dorit foarte tare ceea ce sunt acum, adică să fiu artist. Practic am început să cânt pe la 7-8 ani și mi-am îndeplinit visul, să pot să cânt propria muzică, știi? Făceam spectacole de teatru încă din copilărie acasă, la mine. Mi-am dorit să fiu actor, sunt actor, joc mai rar, ce-i drept, pentru că timpul nu prea îmi permite și nu pot să fiu angajat undeva într-un teatru, dar am jucat în producții independente cu Ioan Isaiu, de exemplu, pe care îl cunoașteți foarte bine. Sunt foarte mulți artiști, foarte mulți actori care, de fapt, la bază au studiat altceva. Eu sunt curioasă, ce ai studiat tu? M-am studiat 3 ani de științe cognitive, psihologie și parapsihologie. Poți să te hipnotizez. Așa, n-am terminat facultatea pentru că am intrat la teatru și nu puteam să le fac pe amândouă. Munca la facultatea de teatru presupunea un orar absolut infernal și n-am putut să termin facultatea de științe cognitive, deci am terminat facultatea UNATC-ul la teatru, Teatru Păpuși, și 3 ani de psihopupu. Dacă te întorci în timp, nu știu, acum 10 ani, ce sfat ți-ai dat tu, cel de acum, ție, cel de acum 10 ani? Dane, trebuia să-l asculți pe unchiul tău de la München și trebuia să pleci din... trebuia să pleci din țară de mic copil.
Nu, glumesc. Am avut așa niște gânduri de ducă, pe care chiar mi l-am exprimat acum în ultima piesă, care se numește Davai. Am avut niște porniri de plecare, de ducă, știi? Dar între timp am înțeles că cam asta e menirea mea, adică dacă cu toții am plecat din țara asta, știi? Ar fi goală țara, sau probabil că ar rămâne un segment de populație care ar tăia și ar spânzura. Îmi pare bine că a rămas aici. Cum e să ai acasă un bărbat de succes? E greu? Foarte greu să știe. Foarte... Sună telefoanele într-una, fane, deci nu vrei să știi. Chiar sunt intrată în panică dacă aveți față... Și a luat o bâtă de baseball mai mare. Nu vă băgați! E foarte greu să știi. Nu mi-am imaginat la ce m-am înhămat, să știi. Dacă aș fi știut... Dar pe mine nu mă întreb la ce m-am înhămat, că Refresh by Oana Turcu merge și la tot soiul de domni. Fie că eu n-am bâtă de baseball, eu numai mă uit și pleacă, pur și simplu. Lați în casă așa, că ne place. Da. E foarte important, pentru că spiritul nostru, spiritul televiziunii în care lucrăm, este aici din următorul punct de vedere. Această televiziune nu a fost niciodată despre lucruri extravagante sau despre lucruri care să coste enorm. A fost întotdeauna despre sufletul pe care ne-l punem de la Cristi și de la Angela, și până mai jos către noi și către toți oamenii care muncesc aici. Deci dacă noi suntem aici, dacă toți suntem aici, dacă oamenii ăștia ne zâmbesc atunci când suntem, este pentru că noi ne-am făcut bine treaba. Că ia Oana, nu știu cum ne face nene. Deci vă dați seama ce situația mea acasă. Să zicem, dacă aș vrea să fiu un bărbat care aș dori să ascund ceva de soția mea. E, cum vă imaginați voi că aș putea să ascund când ne-ați văzut cum îi întoarce ca pe clătite la Refresh? Uite așa îi face. Uite așa îi face. Scot aia, plâng, râd, fac tot soiul de lucruri. Deci sunt bine. Eu trebuie să-i mulțumesc, Oane, pentru că dacă s-au adunat atâtea mii de emisiuni și dacă în fiecare zi oboseala ar fi putut să ne doboare, cineva a fost acasă care a avut grijă de cel care a fi primit premiul în seara asta. În ordinea venirii în viața mea este mami și în al doilea este băiatul. Și ei sunt motivul pentru care putem să zâmbim cu la fel de multă forță în fiecare seară.